Pacientele care au experimentat o afecțiune oncologică la nivelul sânului și acum sunt în situația, după ce au făcut chimioterapie, intervenție chirurgicală și mai ales radioterapie, să fie supuse unei intervenții de reconstrucție a sânului, este bine să știe că urmând ședințe de terapie hiperbară vor crește calitatea pielii, calitatea țesutului, unde urmează să se reintervină și în acest fel creează premisele pentru a avea o reconstrucție mamară fără complicații și fără a fi expuse altor situații neplăcute. De asemenea, există beneficii în general pentru tot ceea ce înseamnă operație de implant mamar, pentru scăderea inflamației, pentru o vindecare optimă a țesuturilor și pentru a obține într-un final cicatrici chirurgicale cât mai frumos vindecate. Vă aștept la o consultație pentru a vedea cum vi se potrivește terapia hiperbară și care este protocolul optim pentru dumneavoastră.